Salutare tuturor! Iată ultima achiziție, un Clio 2 din 2003. Am cumpărat mașina asta aseară, am tractat-o până la mine acasă pentru că nu pornește. Am luat-o și foarte ieftin, a fost o ocazie foarte bună, mă gândesc să o repar și să o revând. Evident sper că o să pot să o repar, dacă nu, aia e. Mașina are actele în regulă, ITP-ul nu e valabil, dar nu este nicio problemă, o să ne ocupăm. Caroseria e curată, interiorul e destul de curat, deci hai să trecem la problemă. Deci când punem contactul și dăm la automat, dacă așteptăm 2-3 secunde după ce am pus contactul, nu se întâmplă nimic. Dacă dăm la automat direct, durează 2-3 secunde automatul. Beculețul ăla mic și roșu care se aprinde și rămâne aprins ne indică că este o problemă cu unitatea de gestiune a motorului. Deci această unitate nu poate să comunice cu componentele motorului, de exemplu cu injectoarele. Injectoarele nu se activează. Deschidem capota. Sub capotă, lângă baterie, sunt 3 relee și niște siguranțe care trebuie verificate. Una din relele alea 3 este releul de la gestiunea motorului. Deci ce aș recomanda ar fi să fie interschimbate releele, că bănuiesc că celelalte funcționează, cred că una e de la ventilator, etc. Și să vedem ce se întâmplă. Dar între timp eu am putut să observ că siguranța asta, o siguranță albă de 25 de amperi, era arsă. Așa că m-am hotărât să o schimb înainte să fac orice altceva și să încerc să îi mai dau o cheie. Nu aveam siguranțe de 25 de amperi, așa că am pus una de 30. Nu vă recomand să faceți asta dacă nu vreți să dați foc la mașină sau să prăjiți nu știu ce sisteme. Mă rog, eu am făcut. Deci punem contactul, beculețul roșu s-a stins. La momentul ăsta eu nu mă așteptam să pornească, dar iată că a pornit. Sunt foarte fericit. În următoarele episoade, dacă o să mai fie, o să continui să fac reparații, deci vă aștept.